Despre sistemul de învățământ din Republica Moldova se vorbește tot mai des în ultimul timp. Se vorbește de bine, se vorbește de rău, dar întrebarea noastră este unde se află adevărul. Am hotărât să mergem la 3 instituții de învățământ din Republica Moldova pentru a vedea care este situația acolo. Vă invit să descoperim împreună un fir de adevăr. Primul popas l-am făcut la una din universitățile private din sectorul botanic al capitalei. Chiar din prima clipă am fost întâmpinați cu bunăvoință și conduși în auditoriul în care eram deja așteptați de către studenți. Spre marea noastră uimire, aceștia ardeau de nerăbdare să-și expună părerea, sau mai bine zis, să aducă laude nenumărate instituției care urmează să le ofere studii superioare. Este o instituție privată, vreau să vă spun că sunt foarte mulțumit că îmi fac studiile aici. Am venit aici deoarece am avut careva prieteni care au terminat de acum studiile. Mi-au spus că e bine, într-adevăr e bine, suntem dotați cu ceea ce avem nevoie. Avem mai nou plasmă, avem laptop, avem proiector când avem nevoie. Este cald, este bine. Cei ce ține de profesori aici sunt, după părerea mea, unii din cei mai buni profesori. E bine, e super. Este diferența între ceea ce se face la stat. Aici avem o bibliotecă foarte dotată, aici avem calculatoare care sunt la dispoziția noastră, chiar și salele de informatică, unde facem propriu-zis lecții. Sunt mereu la dispoziția noastră și normal că nu-i vrei să te deschizi, trebuie să mergi și spui, eu am nevoie, de exemplu, eu fiind de la țară, nu mă refer la mine, exemplu, fiind de la țară, uite, n-am calculator acasă și am nevoie să mă antrenez, să mai iau una alta. Se oferă, e ok. Vreau să vă spun că instituția dată ne poate oferi și 2 studii concomitent. Ne pune la dispoziție niște materiale care nu putem de fiecare dată să le găsim, însă și profesorii sunt interesați ca să primim cel mai mare volum de informații pentru ca să ne fie mai ușor pe viitor pentru a soluționa unele probleme în afacere. Eu fiind având firma mea personală, am venit numai cu condiția ca să-mi acumulez bagajul ăsta de cunoștințe care o să-mi fie necesar și mi este necesar la momentul de față. Plus la asta sunt foarte receptivi. Chiar dacă sunt unii elevi care lucrează și nu sunt la studii, vin la seminare, sunt cu restanțe, li se permite mai multe încercări ca studentul dat să-și aducă scopul până la bun final. Și tocmai când ne gândeam să părăsim instituția cu concepția generală că am vizitat o universitate perfectă, am văzut încă o mână sfioasă care își cerea dreptul de a se exprima. Am mai făcut studiile totuși în sistemul de învățământ superior din Republica Moldova, deci pot să fac o mică comparație personală. Într-adevăr, este un organism mult mai mic, mult mai adaptabil și faptul că este privat. Deci banii nu vin de la ministere și după asta sunt part în dependență de preferințele administrației, ci domnul rector, care este și proprietarul, din punct de vedere economic și din punct de vedere tehnic, distribuie optim resursele. Respectiv, din cauza asta, corupția în cadrul universității are de suferit, pentru că dacă are de suferit imaginea universității, are de suferit domnul rector, care nu este, din nou, nu este alimentat financiar de stat. Până în prezent, ce am auzit de la alți colegi, mi s-a părut totuși prea multă laudă de sine și respectiv nu prea miroasa bine. Desigur că există probleme ca și în oricare instituții de învățământ. Universitatea încearcă să se adapteze. S-a mai spus despre faptul că există o relație familială foarte loială între profesori și studenți. Are părți pozitive, desigur are și parte negativă, și anume faptul că obiectivitatea la notare are de suferit. Și respectiv când ajungi pe piața de muncă, concurența nu este una sănătoasă. Deci asta ar fi o problemă care nu s-a spus până la moment. În rest, totul e ok. Acestea fiind spuse, întrebările care își făcuseră de mult loc în mintea noastră au prins și mai mult contur. Dacă prin noțiunea de învățământ se înțelege un proces organizat de instruire și educare, prin care persoana atinge un anumit nivel de pregătire fizică, intelectuală și spirituală stabilit de stat și obține certificatul respectiv de studii, sistemul de învățământ privat ce-o fi? Să vorbească oare adevărul cu gura studenților?
Pentru a schimba un pic repertoriul, am hotărât să schimbăm abordarea problemei, întrebând cadrele didactice care este în viziunea lor calitatea sistemului de învățământ privat din țara noastră. Răspunsurile au fost, bineînțeles, pe măsura așteptărilor, ale lor, dar și ale noastre. Vorbind despre sistemul de învățământ din Republica Moldova, el în continuă perfecționare și sper că va tinde spre standardele și tinde spre standardele europene existente și mondiale. Dar dacă ne referim la modul de asimilare a cunoștințelor de către studenți, da, au o sumedenie de posibilități la moment. Totul depinde de fiecare în parte. Sunt studenți extraordinari care știu nu numai a învăța ceea ce li se propune, dar știu și a analiza, și a cerceta, și a concluziona. Evident că sunt și cei care nu depun mari eforturi și chiar și nu doresc. În această ordine de idei, nu putem totuși să nu menționăm că interiorul instituției este cu adevărat unul de poveste. Ordine exemplară, căldură și bună activitate a cadrelor didactice vizibilă. De asemenea, universitatea beneficiază de o bibliotecă spațioasă, luminoasă, dotată și goală. Deși bibliotecara ne-a spus că studenții vin aici seara pentru a-și îmbogăți intelectul, noi nu am avut decât să o credem pe cuvânt. Ultima ușă la care am bătut a fost cea a rectorului universității, care s-a dovedit a fi o personalitate complexă și binevoitoare cu jurnaliștii. Eforturi se depun mari, dar care sunt rezultatele? Rezultatele, desigur, rezultatele nu sunt acele care noi le dorim. Dorim ca studenții să se exprime, fiindcă atunci când noi o să cunoaștem ce doresc ei, ce visează ei, ce dorim, ce motivație au ei, noi mai bine o să-i pregătim pentru viața profesională. Avem studenți care ar trebui totuși să înțeleagă mai corect situația și ei să depună un efort oarecare, un efort pentru a se pregăti mai bine. Am părăsit clasele de studii cu 1000 de gânduri și 1000 de întrebări. Totuși, unde se află adevărul?